Auzi, da, ție ți-o mai dat Cătălin banii? Nu mi-a dat încă, dar poate n-are nici el acum. Da, că noi avem. Pune mâna și sună să vină la tine să-ți aducă banii. Ce mai zici, bă, Cătăline? Ce să zic, mă? Mai nimica. Tu? Păi știi ce nu suport eu, mă, așa, în lumea asta? Oamenii ăia, mă, care când împrumută ceva, nu-i mai dau înapoi, mă. Păi aia nici eu nu-i suport de niciun fel, bă, mâncați. Da, mă, și mai ales aia care sunt prieteni și îți zic că pe data cu tare ți-l aduc înapoi și nu ți-l aduce. Ăia chiar sunt cei mai nesimțiți, să știi. Da, mă, prietenii ăia foarte apropiați, știi, cum suntem noi doi și să zicem ca și cum eu te-aș împrumuta cu niște bani și tu nu mi-ai mai dat înapoi. Pe eu de-aia nu dau bani la prieten, mă. Bă, Cătăline, dă dracu banii aia pe care ți-am dat împrumut înapoi. Ia, pe la banii voștri voi mai stați în 300 de lei, mă? Și nu mi-ați dat voi, mi-ați dat tu. A, mă, Cătăline, dă-mi și mie, te rog eu frumos. Bă, ce prieteni în ziua ta azi, nu mai poți să te împrumuți nimic, că luați și pielea după ei, bă. Fiți-ar prietenea dracu. Să nu știu pe cineva acum să ne dea 200 de lei împrumut. Eu a sunat, dar n-am pe cine, că și noi mai avem datorie la alții și nu le-am dat banii.